Canon de pocăință către Domnul nostru Iisus Hristos. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Acum mă apropie eu, păcătosul și împovăratul, către Tine, Stăpânul și Dumnezeul meu, și nu îndrăznesc să mă uit la cer, nu mai mă rog și grăiesc, dă-mi, Doamne, mai înainte ca să plâng faptele mele cu amar. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! O, amar mie, păcătosul, că sunt ticălos mai mult decât toți oamenii, pocăință nu este întru mine, ci dă-mi mie, Doamne, lacrimi ca să plâng faptele mele cu amar. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, omule nebun și ticălos, pentru ce îți pierzi vremea în lene? Gândește-te la viața ta și te întoarce către Dumnezeu ca să plângi faptele tale cu amar. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Maica lui Dumnezeu prea curată, caută spre mine păcătosul și mă izbăvește de lațul vrășmașului, îndreptându-mă pe calea pocăinței ca să plâng faptele mele cu amar. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Când se vor pune scaunele la judecata cea înfricoșătoare, atunci faptele tuturor oamenilor se vor vădi. Amar va fi atunci de cei păcătoși, căci vor fi trimiși la chinuri. Deci aceea știi în suflete ale meu, pocăiește-te de faptele tale cele rele. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Drepții se vor bucura, iar păcătoșii vor plânge și atunci nimeni nu va putea ajuta, că faptele noastre ne vor osândi pe noi, drept aceea nu întârzia, ci mai înainte de sfârșit, pocăiește-te de faptele tale cele rele. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! O, vai de mine cel mult păcătos care m-am spurcat cu faptele și cu gândurile, neavând picături de lacrimi de la învârtoșarea inimii mele, ci acum caut la pământ suflet al meu, și te pocăiește de faptele cele rele. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Iată, Doamnă, Fiul Tău ne învață spre bine, iar eu, păcătosul, pururea fug de cele bune, ci Tu, ca o milostivă, miluiește-mă, ca să mă pocăiesc de faptele mele cele rele. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Despătată și plăcută este aici calea dezmierdărilor, dar amară va fi ziua cea de apoi, când se va despărți sufletul de trup, deci pocăiește-te de acestea, suflete al meu, pentru împărăția lui Dumnezeu. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Pentru ce faci strâmbătate celui sărac? De ce oprești plata slujilor, pe fratele tău nu-l iubești? Desfrânarea și amărăciunea iubești, deci lasă acelea, suflete al meu, și te pocăiește pentru împărăția lui Dumnezeu. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! O nebune om, până când te vei afunda și ca o albină vei aduna bugăția ta, care de grab va pieri ca praful și ca cenușa, ci caută mai vârtos împărăția lui Dumnezeu și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Doamnă de Dumnezeu născătoare, miluiește-mă pe mine păcătosul și mă întărește spre fapte bune și mă păzește ca să nu mă răpească pe mine, ne pregăti moartea cea urâtă, ci mă povățuiește fecioară la împărăția lui Dumnezeu. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Adu-ți aminte, ticălosului om, că de păcate ești robit, cu minciuna, cu clevetirea, cu vrajba, cu neputința, ca de o fiară cumplită, suflete al meu păcătos au doar aceea voit. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Mi se cutremură mădularele și cu totul sunt vinovat, privind cu ochii, auzind cu urechile și cu totul, dându-mă pe mine ghenei, suflete al meu păcătos au doar aceea voit. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Pe desfrânatul și pe tâlharul care s-a pocăit, i-ai primit Mântuitorule, iar eu cu lenea păcatului m-am îngreuiat, și de cel rău sunt robit, suflete al meu păcătos au doar aceea ai voit, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Ajutătoare minunată și grabnică tuturor oamenilor, Maica lui Dumnezeu, ajută-mi nevrednicului, că sufletul meu cel păcătos aceasta a voit. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Pe pământ viață desfrânată am viețuit și sufletul la întuneric l-am dat, dar acum, milostive Stăpâne, izbovește-mă de toată robia vrășmașului și mă înțelepțește ca să fac voia Ta. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Cine face unele ca acestea precum fac eu, precum zace porcul în Tine, așa și eu slujesc păcatului, ci Tu, Doamne Dumnezeule, scoată-mă din trândăvirea aceasta și îmi dă mie inimă ca să fac voia Ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Scoală-te, omule ticălos, aleargă către Dumnezeu mărturisind păcatele tale și caz lăcrimând și suspinând, iar acela ca un îndurat va da ție ajutor ca să faci voia Lui.
și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Născătoare de Dumnezeu, Fecioară Preacurată, păzește-ne pe noi de răutățile vrăjmașului celui văzut și celui nevăzut și primește rugăciunile noastre și le du pe acestea Fiului Tău și îmi dă minte ca să fac voia Ta. Suflete al meu, pentru ce te îmbogățești în păcate, pentru ce faci voia diavolului, în ce-ți pui nădejdea, părăsește-te de acestea și te întoarce către Dumnezeu strigând, Îndurate, Doamne, miluiește-mă pe mine păcătosul. Gândește, suflete al meu, la ceasul cel amar al morții și la judecata cea înfricoșătoare a Făcătorului Dumnezeu, că îngerii cei întunecați te vor lua pe tine suflete și te vor duce în focul cel de veci, iar tu mai înainte de moarte te pocăiește strigând, Miluiește-mă, Doamne, pe mine păcătosul. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Nu te nădăjdui, suflete al meu, în bogăția cea trecătoare sau în adunarea cea nedreaptă, că toate acestea nu știi cui le vei lăsa, ci strigă, Miluiește-mă, Hristoase, Dumnezeule, pe mine păcătosul. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Nu nădăjdui, suflete al meu, în sănătatea trupească cea trecătoare, nici în frumusețea cea de grab trecătoare, că vezi cum și cei puternici și cei tineri mor, ci strigă, Miluiește-mă, Hristoase, Dumnezeule, pe mine nevrednicul. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, adu-ți aminte, suflete al meu, de viața cea de veci, de împărăția cerului cea gătită sfinților, de întunericul celor slăbiți și de mânia lui Dumnezeu care este asupra celor răi și strigă, Miluiește-mă, Hristoase, Dumnezeule, pe mine nevrednicul. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ca suflete al meu la Maica lui Dumnezeu și te roagă ei, căci este grabnică ajutătoare celor ce se pocăiesc, ca să roage pe Hristos Dumnezeul nostru să mă miluiască pe mine nevrednicul. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Cum nu voi plânge când îmi aduc aminte de moarte? Că am văzut pe fratele meu în groapă zăcând fără de mărire și fără de chip, dar ce aștept? Și în cine nădăjduiesc, numai în Tine, Doamne, pe care Te rog ca mai înainte de sfârșit să mă îndreptezi, miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Cu ochiul Tău cel milostiv, caută spre mine când voi sta înaintea Ta și voi fi judecat, unule, lesne iertătorule. Binecuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, Domnul. Cred că vei veni să judeci vii și morții și toți vor sta într-o a lor înduială, bătrânii și tinerii, conducătorii și supușilor, domnii și judecătorii, bogații și săracii, femeile și bărbații, oarecum mă voi afla eu atunci drept acea stricție, dă-mi, Doamne, mai înainte de sfârșit să mă pocăiesc, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preacurată Născătoare de Dumnezeu, primește rugăciunea mea cea nevrednică, păzește-mă de moartea cea urâtă și îmi dăruiește mai înainte de sfârșit să mă pocăiesc. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Acum scap la voi îngeri, arhangheli și toate puterile care stați înaintea scaunului lui Dumnezeu, rugați-vă către Făcătorul vostru să fie izbăvit sufletul meu de munca de veci. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Acum plâng către voi sfinților, patriarhilor, împăraților și prorocilor, apostolilor și arhiereilor și toți aleșii lui Hristos, ajutați-mi mie la judecată când, ca să se mântuiască sufletul meu de întunericul vrășmașului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Acum ridic mâinile mele către voi, sfinților mucenici, pusnicilor, preacuvioșilor și toți sfinții, care vă rugați către Dumnezeu pentru toată lumea ca să se mântuiască sufletul meu în ceasul morții și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Maica lui Dumnezeu, ajută mie celui ce cu totul întru Tine nădăjduiesc și roagă pe Fiul Tău ca să mă pună pe mine nevrednicul de-a dreapta Sa când va ședea să judece vii și morții. Cuvine este cu adevărat să Te fericim pe Tine, Născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe Tine cea cu adevărat, Născătoare de Dumnezeu, Te mărim.